Standele capitale della scuola. Aici e România. Alții nu pot pe mine, că mai doamna la Israel. Ia, adică. Voi să te urmărim avem sapirii noștri și aspeții noștri. Vreau să vă simțiți cât se poate de bine la noi comună, dar ținând cont de faptul că este un început, că este o primă organizare de acest fel. Pentru mine probabil că este un pic mai greu, dacă o să se întâmple să comit unele greșeli, vă rog să mă scuzați de la început. Aș vrea să dau citirea unei liste a invitaților de onoare, dintre care probabil că n-au sosit toți, vor mai veni probabil pe parcurs și îi vom anunța exact în momentul în care vor sosi. Deci voi da citire doar numelor care ne-au făcut bucuria de a fi prezenți în mijlocul nostru. Avem deosebită plăcere și bucurie să avem în mijlocul nostru pe domnul Tiberiu Marc, prefectul județului Sălaj. A fost invitat și domnul subprefect Tiberiu Ciocan, subprefectul Sălajului, domnul Iuliu Șamsudan, secretar general care din motive de sănătate lipsește, domnul Vasile Caraba, care este director de program integrare europeană în cadrul prefectului Sălaj. Este invitat și domnul Leonin Bordaș, președintele Consiliului Județean Sălaj, domnul Mircea Nicofscu, vicepreședinte, Andras Pechete, vicepreședinte, Mircea Chișu, secretar al Consiliului Județean. Încă nu au sosit, sperăm să sosească în viitorul poate. Avem invitat și ne bucurăm de prezența dânsului pe domnul Vasile Iuhoș, biroul pentru integrare europeană din cadrul Consiliului Județean. Avem invitat pe domnul Iuliu Nosa, primarul municipiului Zalău, pe domnul Augustin Borg, primarul orașului Gibou, Laurențiu Cutiru, director general al finanțelor publice Sălaj, are doi reprezentanți, pe domnul Damșa, director, și pe domnul Așa, mai vă spune. Deci, oricum, noi vă mulțumim, sunt deosebit de încântat că fiți prezentat. Avem invitat pe domnul Lăruț Grec, directorul la Curtea de Conturi Sălaj, Florian Ignat, Camera de Comerț și Industrie, Andrus Pop, Banca Comercială Română, sucursala Sălaj, Angel Șuca, Banc Post Sălaj, Francis Otto, director la sucursala Sălaj și avem invitat pe domnul Alexandru Saxon de la Banca să rog să facă, după ce voi încheia eu prezentarea, onorat cu prezența invitația noastră. Să vă prezint decizia numărul 2 din 20 martie 2001 a Asociației Patronilor și Meseriașilor din Cluj, în conformitate cu articolul 7 din Statutul Asociației Patronilor și Meseriașilor din Cluj, în baza hotărârii Biroului Executiv al Asociației, întrunit în ședință ordinară în data de 20 mai 2001, președintele Asociației dispune. Articolul 1. Începând cu data de 26 aprilie 2001, se înființează Centrul Regional de Afaceri Gheorghe Someș, ca structură departamentală în cadrul Asociației Patronilor și Meseriașilor Cluj, în condițiile stabilite prin regulamentul de funcționare al Centrului Regional de Afaceri în Comuna Gheorgheu și pe care deocamdată îi lumânez domnului primar. Sigur, noi, fiind la începutul activității, sigur urmând ca în continuare dumneavoastră. Regiunea în zona foarte frumoasă, domnule prefect, domnule primar, Centrul de Afaceri Româno-Francez din Cluj este o inițiativă din partea Asociației Patronilor din Cluj și o agenție de dezvoltare economică locală care se numește Vichy Development. În aglomerația orașului Vichy, poate că ați auzit despre orașul în istoria Franței, noi reprezentăm o regiune europeană, o regiune franceză care se numește Auvergne
Și scopul nostru principal este a sprijini și a promova schimburile de tip economic între Transilvania și regiune Auvergne. Acum, noi o să avem un rol destul de important în cadrul regiunii Nord-Vest, pentru că noi am avut această oportunitate că regiunea Nord-Vest și regiunea Auvergne a fost înfrățiți în cadrul unui program FAR de înfrățire instituțională care pregătește administrația locală, actorii locale, economice sau publice, pentru a gestiona fondurile europene regionale. Domnule primar, domnilor și domnilor, în primul rând vreau să vă mulțumesc că am fost invitat la această extrem de importantă reuniune, unde se pun bazele unuia din primele centre de afaceri rurale din Europa. Această idee a fost degajată în câteva luni. Am participat la, să spun așa, la crearea ideii și mă bucur imens că Asociația Patronilor și Meșteșugarilor, meseriașilor din Cluj, a cărui membri suntem, a reușit să pună la punct acest mecanism care va face ca zona Gâlgău-Someș, deci până la Târgu Lăpuș, să cunoască o deschidere mult mai mare, o transparență și o accesibilitate directă pe plan internațional. De fapt, asta este ideea. După cum vedeți, a venit și centrul francez. Eu am adus cu mine o colaboratoare foarte apropiată, o reprezentantă a părții americane, respectiv Fundația Freedom House, pe doamna Pamela Olander. Și în acest moment vreau să vă spun că încerc să reprezint un program al Comisiei Europene prin care dorim să aducem cât se poate de multe informații și asistență direct în zona noastră. Deci am să introduc, este doamna Pamela Olander, care este consultant american, pusă la dispoziție de către Freedom House. Este o cunoscută fundație americană care acordă asistență în special țărilor în tranziție, iar dânsa mă asistă timp de 3 luni pe mine personal și membrii Centrului de Afaceri Transilvania în dezvoltarea relațiilor cu Statele Unite ale Americii și în special cu Chicago, unde știți că noi avem o comunitate extrem de puternică românească acolo. Yes. Okay. Voi fi translatorul domnului Pamela. Would you well? Good afternoon. First of all, I'm going to do this American style. Deci, în primul rând, aș dori să vorbesc în stil american. So everyone has to get up. Toată lumea ar trebui să se ridice. For a moment. Pentru un moment. Asta este stilul american, ca să vă facă să vă simțiți mai bine în corp. Deci, sunt în această țară de o lună. And I apologize for not speaking your language. Vă rog să mă iertați că nu pot să vorbesc în limba română. So please bear with me while I speak in English and you translate. Deci vă rog să acceptați ca să vorbesc în engleză și să traduc pentru el. First of all, I want to congratulate all of you because the reason you're here is because you were already successful. Deci, în primul rând, doresc să vă felicit pentru că dacă sunteți aici înseamnă că sunteți oameni de succes. And it's clear that you want to take your success to the next level. Și că doriți ca acest succes să se ridice la un nivel mai înalt. It's just a matter of how to figure out to do that, figuring out how to do that. Deci asta este o chestiune de cum să o facem. And that's where maybe we can give you some ideas and help. Iar noi suntem aici ca să vă dăm eventual câteva idei cum să deveniți mai prosperi. It's not the service or the product that's so important. Deci nu este atât de importante serviciile pentru diferitele produse. It's the marketing of that product. Este problema marketingului produsului respectiv. As you know, the world is shrinking. The world is shrinking. It's becoming a smaller place. Deci, după cum știți, lumea se
specializează and just as American companies have recognized there are great investment opportunities here, și că firmele americane găsesc tot mai multe oportunități de afaceri aici, you also have the opportunity to invest in other countries, particularly in the United States. deci de asemenea și dumneavoastră aveți oportunitatea să investiți în alte state, inclusiv în Statele Unite. The United States has 10 times, more than 10 times the population of Romania. SUA este de 10 ori mai mare ca România. There's huge market potential for you there. Este o piață cu mare potențial pentru dumneavoastră. But one thing first that you have to work very hard to achieve Deci, în primul rând, dumneavoastră trebuie să lucrați foarte intens pentru a obține rezultate is to improve the image Romania has in the United States. și, în primul rând, să îmbunătățiți imaginea României pe care o avem în Statele Unite ale Americii. And I think you have a unique opportunity to do this Și aveți o ocazie unică să o faceți through the export of quality products. prin exportul de produse de calitate. Because these products, if they're good quality, will speak for themselves. Pentru că produsele de bună calitate vorbesc de la sine. Americans love unique products, Americanii iubesc produsele unice and they have the money to buy them. și au banii să le cumpere. For example, the products produced in the villages by the artisans, De exemplu, produse pe care le produce un sat de artizani there again are great marketing opportunities for au selling these cele mai products. mari oportunități de a fi vândute în Statele Unite ale Americii. Look at your glass companies, for example. Să ne gândim la fabricile de sticlă, Learn from the companies in your region that are already doing this, văzând câteva din ele din regiunea noastră. that have been doing it for 25 or 30 years. They are exporting 90% of their Ele, products. deci cum am văzut cea de la Ghebla, exportă 90% din producție în străinătate, inclusiv în Statele Unite. So take lessons from each other, Deci vă recomand să luați lecții și de la acest gen de companii and also educate yourselves. și să continuați să vă instruiți. My first recommendation, Prima mea recomandare and most important, și cea mai importantă, because I personally, I'm a typical American consumer. pentru că eu sunt o tipică consumatoare americană. In America, we say time is money, În America noi spunem că timpul înseamnă bani, so I shop on the internet. deci eu cumpăr pe internet. N-am timp să mă duc la magazine. I don't have time to go to stores. Deci nu mă duc la magazine, n-am timp de așa ceva. At night, I go on the internet, Noaptea mă uit pe internet, I log into different websites, and I mă have leg some de examples of ones for you. diferite site-uri, inclusiv cele din România. And I can see web pages, photographs in color of products that are for sale. Deci văd acolo pozele produselor pe care mă interesează, The price in dollars, prețurile în dolari, the shipping costs, condițiile de livrare și when I can costurile, expect to receive it, and so forth. termenele de livrare, condiții de plată, etc. So my primary recommendation is that you group together, Deci recomandarea mea cea mai importantă este să vă grupați, be efficient and be smart, să fiți eficienți și deștepți maximize your dollars by maybe creating one website with different pages, și să creați un singur site pentru toți, dar un singur site, particularly for consumer products. și în mod deosebit pentru produsele destinate consumatorului final, Like the handicrafts. cum sunt, de exemplu, cele produse de meșteșugari, lucruri de mână și așa mai departe. I think if you're really serious about focusing on this, Sper să fiți serioși și să vă focusați pe această chestiune and you do it as soon as possible, și să o faceți cât se poate de rapid, I think the results will exceed your expectations. că rezultatele vor depăși așteptările dumneavoastră. I don't want to take up too much more time. I think you got my point. Deci nu doresc să țin mai mult timp atenția dumneavoastră. But I'm really excited for you and your future. I think Romania is a fabulous country, Deci România este o țară extraordinară and I wish you the very best. și vă doresc succes. And I'll be happy to talk to anyone individually if they want some more Și ideas dacă or cineva suggestions dintre after the dumneavoastră meeting. vrea să aibă o discuție individuală cu mine, stau la dispoziție. But my main point is to think big Dar să nu uitați, ideea este să gândiți mare and think global și global. and try to look at what you're producing with the eyes of a consumer, of a Westerner that has money to spend. Iar când produceți, să produceți prin ochii consumatorului din vest. Reach for the stars. Reach for the stars.
Reach for the stars. Reach for the stars? Yes. that's what Bogați I'm pe cer sau cine mai Încercați să ajungeți la stări. Sau încercați să ajungeți la stări. Mulțumesc. Mulțumesc patronilor și meseriașilor pentru, hai să spun, încrederea acordată. Eu ce pot să spun? Sunt aproape la curent cu ceea ce trebuie întreprins. Am avut discuții temeinice cu domnul Breșniță și cu domnul Tămaș. Despre ce este vorba? Am insistat foarte mult în deschiderea acestui centru împreună cu domnul primar, deoarece credem că este necesar ca într-o comună atât de mare, cu totuși economie puternică, cea mai puternică economie din zonă, suntem în zonă circa 20-30 de mici întreprinzători pe care sunt însărcinat să îi reprezint în continuare și vreau să spun că o să încerc să ajut în dezvoltarea regiunii, să facem un front comun, toți împreună, să aducem informațiile, să popularizăm